Hrvatska grančica je prvi hrvatski list u povijesti karaševskih Hrvata iz Rumunjske. 1994. godine Hrvatska grančica je objelodanjena zahvaljujući profesoru Milji Radanu, koji je napisao i zamislio njezin prvi broj. Profesoru Milji Radanu dolaze u pomoć dvojica suradnika, dr. Martin Slovenski i profesor Milja Todor. Početak je bio malo težak, ali i lep. Gospodin profesor Radan i gospodin dr. Slovenski i ja smo se stali i smo govorili 2-3 sata više za ovaj list. Naš cilj je bil taj da jest jedan list koji da govori za našu manjinu u Rumunjskoj. I to smo htjeli mi, da se znadu naši običaji, naš jezik, naša kultura u ovim mjestima gdje živimo mi između Rumuniji, Mađari, Nemci i drugi. Imamo i mi naš identitet i ovaj list treba da bude za nas, da govori za nas, sigurno kako živimo mi ovdje, za našu kulturu, za našu starinju. Doprinos objelodanjenoj hrvatskoj grančici dali su i tehnoredaktori Mihajte Joan i Đureč Červenjak. Prvi broj hrvatskog lista izdan je u Lugožu, dok je drugi broj izdan u Karansebešu. Dr. Martin Slovenski, jedan od prvih redaktora, objašnjava čitateljima zašto je uredništvo izabralo upravo naslov Hrvatska grančica. Budući da je stablo hrvatskog roda raširio grane diljem svijeta, Hrvatska je manjina u Rumunjskoj jedna od grančica tog stabla. U Karaševu u zgradi zajedništva Hrvata održala se proslava 100. jubilarnog broja Hrvatske grančice. Na ovom izuzetnom događaju sudjelovali su između ostalima čuveni profesor Marko Mihail Daljanu, profesor George Žurma, profesor Milja Todor, jedan od prvih redaktora Hrvatske grančice, velečasni Davor Lukačela te profesori hrvatskog jezika i najbolji učenici hrvatskog jezika i književnosti iz Karaševske dvojezične gimnazije. U amfiteatarskoj dvorani sudionicima se najprije obratio glavni urednik Hrvatske grančice Ivan Dobra. On je prisutnima poželio dobrodošlicu te izlagao kratku kronološku analizu našega lista. Încep prin a vă mulțumi în numele președintelui Uniunii și al meu personal pentru prezența dumneavoastră aici, fiindcă toți cei prezenți ați avut de-a lungul timpului o contribuție importantă în viața ziarului nostru. Profesor Marko Mihail Daljanu je u svom izlaganju napomenuo. Amintind ceva ce am scris despre această revistă în cartea din 1999. Este citit cu interes, chiar cu atenție rău intenționată, mai ales când este vorba de adus afronturi redactorului principal, Mihai Radan. Se găsesc anonimi care îl pun la punct pentru temiri ce, într-un mod suburban. Velečasni Davor Lukačela kritizira općenito mediji, koji ima veliku moć manipuliranja masama i smatra da u stvari mediji danas formiraju mišljenja ljudi u društvu i da ljudi sve više postaju podložni njihovim negativnim utjecajima. În aceste ziare observăm că sunt o grămadă de victime. Victimele, în general, sunt oameni, persoane. Ziarele au devenit locul unde se spun adevăruri nesemnificative. Maria l-a înghițit un os. E un adevăr, dar nesemnificativ și neadevăruri semnificative. Să-i mulțumim Bunului Dumnezeu că avem un ziar care este înfipt în realitățile noastre adevărate. Experimentăm și eu tristețea că domnul profesor Radan nu este aici. Și vreau să spun un lucru despre domnia sa, poate că o să doară pe unii, cu toții avem dreptul la o părere. Acest ziar, pe lângă multe altele, este un rod al străduinței domniei sale de a ne învăța că putem să progresăm și cu ajutorul statului român.
că putem construi cu bani românești, putem publica cu bani românești. Cine a rămas? Lângă Mihai Rădan a avut parte, sunt sigur, de multe ziare, multe seri culturale, de pictură, de lingvistică. Danas Hrvatska Grančica je strukturirana na način da dvojica redaktora zaduženi su pokrivati problematiku Lupačke općine, Danijel Lukačela i Slavica Muselin, dok druga dvojica redaktora Lina Tinkul i Ivan Dobra pokrivaju problematiku Karaševske općine. Stalni suradnici Hrvatske Grančice su velečasni Davor Lukačela, koji piše o odgojnim tekstovima vjerskog karaktera, Marija Lackić, koja se bavi problematikom obrazovanja i nastave u Karaševskoj zajednici, i Petar Miloš, koji se bavi s tekstovima o športskom ribolovu. Osim spomenutih redaktora i suradnika, ne smijemo zaboraviti našeg nadarenog tehnoredaktora Zlatka Ursula. – 1999. 5 godina nakon što je tiskan prvi hrvatski list, u Domu kulture u Karašovu, tadašnje sjedište ZHR-a, tiskana je i prva knjiga Însemnări despre Karašoveni. Autor knjige, profesor Marko Mihail Daljanu, u svom je radu istraživao specifičnost etničkog i lingvističkog karaktera kod Karaševaka. Što je autora potaklo istraživati genezu Karaševaka, poslušajmo u našem prilogu. Tipărirea acestei cărți a avut loc în primul rând datorită prieteniei mele și cu colegul Mihai Radan, un cercetător al limbilor slave și al graiului din Karașova, pe care l-am cunoscut în tinerețea noastră. Și de atunci am tot adunat informații legate de satele krașovenești. Lucrând din 1965 până în 68, pe urmă, la Casa Raională de Cultură din Reșița, după aceea în județul Caraseverin până în 84 la Cultură, satele krașovenești au fost pentru noi un bazin cultural foarte important. Cu ei, cu reprezentanții folclorice acestor sate, ne-am prezentat de multe ori la manifestări culturale până la faza națională. În legătură cu această carte, aș vrea să spun în primul rând că am tipărit-o cu prietenul Mihai Radan. Cu el el a cules-o aici, cu el am paginat-o, nopți întregi am stat până la terminarea paginării și tipărită a fost tot la Karașova și legată la editura Timpul din Reșița. În legătură cu întrebarea despre originea și geneza etniei croate, crașovenești din Caraseverin, lucrurile sunt destul de neclare încă. Documente despre venirea lor în această zonă, de unde au venit, nu există. Însă eu am avansat următoarea ipoteză. Din moment ce nu există încă documente clare în legătură cu geneza, originea crașovenilor din Caraseverin, trebuie să acceptăm următoarea teză. Să îi considerăm ceea ce se consideră ei înșiși, nu de acum, ci poate de sute de ani, dar în mod sigur de 100 de ani. Ei se consideră croați. Deci dacă ei asta spun că sunt, n-are rost să mai căutăm documente lingvistice, istorice, prin care să dovedim că nu sunt croați, ci sunt sârbi sau de altă proveniență sud-slavă. Dacă ei asta cred, este un drept al naționalităților, acum în dreptul internațional. Ceea ce se declară omul, asta trebuie să-l considerăm. N-are rost să încurcăm lucrurile găsind tot felul de subterfugii, că au fost catolici, că nu au fost catolici, că au fost ortodoxi, că nu au fost ortodoxi. Ei asta se declară acum, asta să-i considerăm. Că vor veni vremuri în care documentele vor arăta altceva sau vor confirma această teorie, asta este o altă treabă. Dar deocamdată trebuie să considerăm ceea ce ei înșiși se consideră.